Salutare lumea, bine din nou un episod, să jucăm, da, Amnesia, Dark Descent, pentru că a fost gratis pe Epic și am zis că o să fac seria asta și n-am mai apucat să fac seria asta și am făcut seria asta. Starting game, normal, normal. N-am mai jucat un joc horror, n-am jucat un joc horror de vreo 4 ani. Yeah, that sounds right. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Ok, Daniel și el din Londra. Deci el e Daniel și e din Londra. Oh, ok. What? Deci cum pot să iau totul? What is this? Am băguit deja jocul, ok. N-am fost pe aici, dacă vreți să știți. Items to throw. Bine de știut. Mi-e frică, pentru că nu-mi plac jocurile horror. Dacă eram în locul ăsta, sincer găseam prima chestie ascuțită și mă sinucideam. Că pe bune, chestia asta... Adică, nu știu dacă știți, dar amnesia e cam... chestii care vrea să ne omoare. Holy f... Jesus, chill. Cine dă cu ușa în halul ăsta? Nu știu dacă asta va fi o serie, dacă voi reuși să trec. Bă, dacă pe mine m-a creat mai mult, fac impart la asta. Ok. De ce trebuia, Doamne, să ia fucking amnesia? Pentru că urăsc amnesia. I mean, preferam sincer să-mi dea un joc scary care să nu fie horror, doar așa să te sperie puțin.
Am avut și ecran dacă e. Mai vedem și ceva dacă e. Tab. Use. Underbox marines can. Okay. Where can they boss? Am înțeles. Uf. What? Cum se... What? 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 Fuck? Am înțeles, ușa e... Și aici... Yo, chill!
Doamne, ascultă-mă dacă existi. Și sper că existi. Ai milă de mine. Eu sunt prost, Doamne. Dar ce caut aici? Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Dar, man, am o întrebare foarte bună. Man, am o întrebare foarte bună. Tu taci. Tu vezi lumina soarelui, da? Da. De ce nu te duci? De ce nu ieși? De ce nu ieși odată? Oh. De ce nu se spargi, uite, spargi ceva? Acolo să fie redes. De ce nu ieși afară cu prima ocazie? Dar fix acum v-ați găsit să mă sunați. Alo? Bine, eram în mijlocul unei filme. Da. Da. Pam. Fac, da. Use oil. There should be more coop racks. Let me see. And one part aquaforce. Yes. Picked up oil. What is this? Hot sorghum. Containing mixture of all sorts. So ce? Sanity, slightly headache. All is good. What? What is this place? Shit. Ce, Doamne, iartă-mă că nici nu știu cât de veciul cu bunica mea e asta. Doamne, fere-mă.
Bă, mie nu-mi place, sincer. Nu, noi am mers pe acolo. Efectiv, să mergem unde am rămas, nu? Bă, adică a slightly headache. Ok, am înțeles. Atâta timp când nu este crazy de spui. Că aici, sincer, vreau să mă duc jos. Am înțeles. Aoleu. Vă spun eu, până la finalul seriei este, dacă facem de la slightly headache, clar o să ajungem la mai bine. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Asta nu mai are ink. Nu mai are ink. Trebuie să mă duc very fast. Am înțeles. Yes. Citiți voi dacă vreți, că eu n-am timp să citesc. Hai! Încerc să-mi salvez cât prostie din asta. Asta e chestia, de ce nu spargi geamul și fugi? Să poți să spici, să-ți rup gâtul și mai bine. Bă, bune, adică ești nicăieri din fucking nicăieri. Am înțeles? Deep ink. Nici o fucking idee unde ești sau cine ești. Ia, n-am parte geamul și pleacă. Easy.
castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the wars. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Cum adică The Shadows? Nu. Facem aici băiatul. Speriat, Doamne. 17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Are shaking. Am înțeles asta. Stai bici, eu dici ce mai fac. Mă rog, o să vedem asta în episodul următor, pentru că sincer chiar nu mai pot. Cam atât ar fi cu acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să subscribeți, dacă mai vreți amnesia și v-am pupat, ceau, ceau.